Rusu și astăzi suntem în Kazahstan, Ugrajan Bambarak. E bine, pentru cei care nu știți ce înseamnă într-un fel Kazahstanul este Borbanda și cam chestii de genul înseamnă. Da, e doar un meme care l-am imitat eu acum. Ori și simplu este un joc despre zonele muntoase a Kazahstanului. Cumva este un joc care să explorăm. Și vă închide muzica pentru că eu n-am chef de drept de autor și da, este un joculeț de explorat și să mergem prin munți. Chiar felul de joc care mi-ar plăcea așa să văd, să explorăm anumite țări și chiar una dintre ele este o țară din Asia Centrală. Pentru că, da, dacă nu știți, Kazahstanul este una dintre, e o țară care este în Asia Centrală și ca așa ca alfabetul are alfabetul chirilic, ca și limba rusă și ca multe dintre țările care au folosesc alfabetul chirilic, numai că o ceva în plus, niște G, are un fel de G în plus care are așa o linie, un fel de C care are așa un fel de ceva jos ca un fel de firculiță, nu știu cum măi, așa și au un fel de N și cam în rest așa alfabetul ei, niște chestii în plus. Cam interesant alfabetul, tot că nu prea aș dori să-l învăț, că e destul de complicat și asta, e și asta o limbă separată de rusă. E la fel, numai că cuvintele sunt diferă. Asta e chestia, diferă cuvintele, diferă modul de citit. Am văzut că țările din Asia Centrală sau din Asia care folosesc alfabetul chirilic nu sunt la fel ca și cele din Europa. Sună mult mai diferit și mult mai storcit decât versiunile europene. Dar lăsând de alfabet, bă, jocul chiar e frumos făcut, deci n-ai să-mi zici mie chiar frumos. Frumos, chiar e mișto făcut. Dacă oile mai și mâncau, avea animații de cum mâncau, chiar era jocul mișto, da, bă, chiar interesant cum vedem oi prin munți, zonele muntoase, pe urmă, sau podieșuri. Abia de acum începe să fie mai muntos treaba. Și ați văzut, da, jocul ăsta se conține foarte mult drept de autor, jocul nu e foarte lung, jocul este încă într-un development, am putea să anunț asta. Jocul încă e pe partea de lucru, deci nu avem o versiune foarte full. Deci dacă videoclipul o să vă separ așa de scurt, jocul încă este în lucru, developerul sau developera sau cine lucrează la joc încă mai muncește în ora actuală la el. Deci cumva poate pe viitor, când o să mai treacă timpul și o să mai apară update-uri, pentru că cam așa fac eu tot timpul când apar update-uri la jocul ăsta, lăs să treacă timpul, în mod special ca jocul să se dezvolte foarte mult și ca să aibă foarte multe update-uri și să avem chestii noi de filmat. Așa am făcut și la multe jocuri, dacă ați observat. Nu le abandonez de bunăvoie, doar aștept să vină să updateze așa în timp și până trece anumită timp și mi-aduc aminte de el și văd că s-a updatat mult mai mișto, o să revin la jocuri, să zic. Cam așa fac la multe jocuri, dacă ați observat. Bă, dar așa relativ, băi, jocul e frumos făcut, adică, nu, deci chiar îmi place, adică nu e un joc urât. Imaginezi să pui toate păsările astea, să pui atmosfera, să pui copaci, să pui fiecare chestie, ca să nu se pune așa de cineva, de un robot. Uite, cineva din Rusia. Da, deci în jocul ăsta ne lasă să ne vedem națiunile. Chiar interesant. Deci văd că fata asta sau băiat ce e din Rusia. Deci nu poate să vorbească. Deci pot să identific că nu poate să vorbească cu mine. Că dacă nu știți, în Rusia este cumva Roblox un semi-banat. Dar să mai poate lumea juca, dar nu mai poate să vorbească. Bine, asta e cam și la toată lumea. Deci, dacă apare un copil, o persoană de 9 ani care... Eu am 16/17 ani, eu nu pot să mai vorbesc cu persoane, pentru că mie mi este restricționat. Dacă nu fac 18 ani, îs restricționat pentru toată lumea mai încolo. Deci, cumva jocul ăsta e făcut și cu cap. Gândiți-vă că eu acum pot să vorbesc cu oameni de o vârstă cu mine și asta cumva mă va ajuta, într-un fel, să vorbesc cu oameni de o vârstă cu mine, ca să zic așa. Și chestia asta cu vârsta e obligatorie, ce am văzut. Deci de forțează, ți-o bagă pe gât, nu poți să scapi. Eu am noroc, am 17 ani și nu sunt restricționat de Roblox. Chiar asta mă bucură. Dar bine că, da, e nasol treaba asta că nu poți vorbești cu oricine, dar parcă e și nasol pentru noi jucătorii, dar bă, la cât de nasol sună, bă, la cât de bine ajută jocul.
și comunitatea, pentru că poate era un copil în fața ta tinerva și veni să-l înjuri și pe aia ai niște vorbe destul de exagerate, pe copilul ăla săracul învață niște căcaturi de la tine că tu nu ai vrut să-l înjuri, dar tu ai enervat într-un joc. Cam asta e și ideea. Ca să zic așa. Deci voi în vorba Roblox au făcut un lucru bun, dar face și niște prostii mari. AI-ul lor care umblă și să-ți verifice itemele. Gândiți-vă că sunt player care își fac niște caracteri, niște avataruri, de rămâi cu capul prost. Adică rămâi prost când le vezi ce fel de forme își bag. Și eu sunt banat pentru niște pătrățele care că faci act de terorism. Dar numai act de terorism n-am făcut eu acolo. Frumos Roblox. Ai un AI și o fel de ai niște cei care te conduc foarte fain. Păcat că nu mai e Roblox-ul ăla cu oamenii pătrățoși. Bine, e și acum mai fain că avem așa jocuri în halul de realistic. Adică nu pot zic că Roblox-ul ăsta e prost. Dar are așa niște probleme și ăsta noul. Că nu mai așa se simte. Ăla de Lego care tot zic acum. Ăla Lego era mai simplu. Era jocul care era făcut pentru perioada asta. Sincer. Și încă era, cred că, apreciabil jocul. Dar știți care era minusul de atunci și până acum? Nu cred că așa, n-ar avea așa de mulți playeri cum e acum. Și, bă, sincer, ce jocuri apar acum pe Roblox și ce au apărut până acum, până în alte perioade, de o anumită perioadă, 2022, pe acolo pot să zicem, bă, sunt jocuri care se repetă. Serios, sunt jocuri care doar te plimbi și nu faci nimic, asta doar plictisitoare progresurile. Serios, nu știu, poate mi se par mie, nu mi-au plăcut jocurile. Multe dintre ele copiază doar The Long Drive. Deci dacă știți The Long Drive, cred că o să și pe canal, pentru că mi-a luat jocul. The Long Drive e un fel de joculeț care ești într-un fel de deșert sau contează ce ți alegi tu, iarbă, zonă deșertică, Siberia sau contează cum ți alegi tu zona. Și ești într-o deșert sau zonă, contează cum degenerează zona. Și ai o mașină veche, în jocul ăla ai mai mașini vechi. Eu chiar doream să dau peste Trabant sau peste Dacia, dar nu le găsesc, pentru că, ghiște, nu mi le dă jocul că e generat, că AI-ul, sau, nu știu, cum se generează chestiile acolo, e cam ciudat și random și nu prea îmi zice jocul, bă, vezi că generarea e ciudată și doar mi-a dat doar Trabant, câteva mașini de pe vremea sovietică și cam asta. Deci doream foarte mult Dacia să văd. Pentru că dacă nu știți, și Dacia a băgat în joc ca mașină. Are două modele. Modelul cu farul pătrățos, cum era și Lada, și versiunea cu farurile pătrate. Cel mai preferat e aia cu rotundele, cu farurile rotunde, pentru că când eram mic, încă mai vedeam Trabant și Dacia. Da, vedeam foarte mult Dacia pe stradă. Acum pot să zic că nu mai vezi mai deloc una dintre aceste Daci. Pot să zic. Da. Îmi place când eram mic, mult îmi plăcea Trabantul. Și că era un mit prin România la noi, că Trabantul ar fi făcut din ceva plastic, dar el era făcut din material cum e făcut și colacul de toaletă. Ceva un fel de monoplastic, parcă, dacă nu greșesc. Dacă greșesc, puteți să-mi ziceți mie în comentarii dacă am greșit. Bine, acum cu comentariile, bă, dacă e un hate de ăsta, să zicem, deconstructibil, adică zicem, hate-ul poate să fie și constructibil pentru cei care nu știți, da? Unii oameni care îți dau hate sunt și constructibili, nu zic așa din răutate, dar sunt și unii, deci hate-ul poate să fie constructibil, unul pozitiv și cumva să te ajute și altul este făcut ampulea să te enervezi și să persoana respectivă doar să fie băgat în seamă, cam atâta văd eu, hate-ul ăsta care e prostesc făcut. Așa, unor hate-ul nu e prost. Unor unii oameni îți fac așa observații că ar trebui să schimbi, nu știu, sau de prost, hai că înțeleg acolo, sau nu, videoclipul în sine e plictisitor și persoana respectivă e cam neutral și nu prea are așa un neutru și zici că e un obiect decât o ființă, da, pot să zic acolo că da, e hate, dar hate-ul ăsta să zici că copii, căci că copii. Da, am primit felul de comentarii recent. Am rămas prost, am dat eliminare pentru că nu am vrut să-mi bag capul cu oamenii. Eu principal când văd comentarii din astea evit total conflicte. Nu mai vreau să-mi bag capul cu feluri de oameni care ori și simplu sunt plictisiți de viață și n-au altceva de făcut, doar să te
se îngură cu oameni random pe internet care nici nu-i cunoaște, care doar îmi văd de treabă, dar gândiți-vă la unii oameni care au comportamente averse foarte exagerate. Na, știu că nu mai vorbim despre Kazahstan și de țări, dar și luăm pe subiecte de astea care sunt așa interesant să le explic, dar cam asta am vrut să zic. Da. Și aș recomanda tot la fiecare om să nu-și bată capul cu oameni, tot feluri. Eu chiar am întâmpinat oameni proști la viață și nu mai vreau să-i văd la viață, nu mai vreau să am afaceri. Din păcate în viață vei da și peste niște oameni buni, oameni care ai ce învăța de la dânsii, ai un lucru de învățat la ei, dar din păcate toți oamenii ăștia care au valoare adevărată sunt bajocuriți din aia care nu cam fac nimic cu viața lor și sunt doar bun să zică de rău și urăsc felul ăsta de oameni. Voi ăștia care faceți asta nu o să ajungeți nicăieri cu viața voastră, sincer să fiu cu voi. Și ăsta e cam mult, ce știu că ăsta e ultimul camp. Până acum videoclipul are vreo 11 minute, da. Bă, nu-i prea mult. Și da, sincer să fiu cu voi, cam adevărat ce am zis. Și mai lăsați judecările astea că unul ține cu o țară, cu altul așa, pentru că fiecare avem părerea noastră, nu suntem roboți. Nu, poate altul nu-i place să gândească ca nu-i place să aibă, da, chiar bine asta. Mulți oameni nu vreau să aibă mentalitate de turmă. Deci, eu sunt unul dintre voi, unul ca mine, eu nu mi-ar place, nu-mi place mentalitate de turmă. Adică de turmă toată lumea gândește aceleași chestii și nu are cineva nu se gândește la propria lui gândire. Toată lumea trebuie să aibă aceeași mentalitate spălată pe creier. Nu suport felul ăsta de oameni, nu suport felul ăsta de gânduri. Adică să fii mentalitate de turmă. Turmă adică toată lumea gândește la aceeași chestii și tu zicem că e o clasă plină de oameni care țin cu Ucraina și tu ții cu Rusia. Ăia tot o să țară în cap, că vai că ții cu țara aia, că dacă s-ar întâmpla România cu Rusia care avea război, nu s-ar putea niciodată oricum, pentru cei care vă speriați tot timpul pe internet, nu ar avea cum să aibă România cu Rusia război, mai deloc, pe 0 pe bară, n-ar avea cum și nu s-ar întâmpla vreodată, pentru că istoric ăștia nu au avut rușii cu noi treabă, doar ne-au luat Basarabia prin 39-40 pe acolo. Dar așa ca anexare nu am avut, să știți. Și am ajuns la final. Vi dostigli Pink Talgar. Și am ajuns la finalul jocului. Da, și cum v-am mai zis, jocul încă în development, deci jocul mai are de lucruri, developerul, deci nu este finalul ăsta, deci poate peste un an sau peste câteva luni o să ne mai vedem aici în acest episod. Deci, da, cam atât pe acest episod.